Hai, bobule. Ia stai că vine. Mama, wow, gogule! Ce mișto! Mamă, dar de unde ai învățat, bă? Driftul? Da. Din centru. Driftul ăla la scuța? Nu mai dau driftul acum, dar am dat Dar pe nici asta. nu dau. Stai, am pus ceva. Nu ai păsat. Lanternă. Dar n-are nici. În fine, hai. Moscul nu poate să vină pe ăla. Are pedala ruptă la... Are curul tău. Și mamă, ce geam pe două roți! Ce? Pe două roți? Oi, nu l-am filmat, din păcate, Dar a nu trecut la contează, jos. lasă. Dacă era bun filmat. Dar tu nu stai, adică Ba da! tu doar la ridici de pe față și te ia pe ea. Dar, păi așa îi, numai că e greu să-mi vezi. Trebuie... Mi-e și o leacă frică, că și primele îi dă. Azi e prima dată care mă dau aici. Hai să vedem aici filmări. Da, dar ce am zis acum? O leacă, Luca. Da, hai! Hai! O poziție bună. Hai, elefanțel! Lasă, elefanțel, stop. Hai! La fel ca mine, deci nu trebuie să mai comentezi. Pa!